9:22, doamnelor și domnilor, doctor Cezar în studio, mitocondriile, între mit și condri. Bună dimineața! Neața, asta cu pentru o viață sănătoasă, sunteți obligați de CNA să o dați sau o dați voi așa din... respectați mesele principale ale zilei. Este o... Că pentru mitocondrii nu-i prea bine. Este o sugestie. Este o sugestie, da. Dar se schimbă, pentru că într-adevăr e de acum câțiva ani sugestia asta de la CNA, adică o rugăminte. Uite, aici, și am zis, băi, facem operația mai fericită. Acum, pentru mitocondrii nu-i foarte fericit să mâncăm atât de mult, atât de des, pentru că excesul de combustibil creează un exces de electroni la nivel mitocondrial, iar electronii respectivi sunt implicați într-un lanț de producție a ATP-ului și dacă noi nu consumăm ATP-ul pe măsura aportului de, de calorii, atunci se blochează sistemul. E ca o fabrică în care aduce materie primă, dar la capătul celălalt nu iese, așa nu iese, că nu consumă ATP-ul. Dar hai să luăm de la zero. Ce sunt mitocondriile? Pentru că nu toată lumea e așa pasionată de mitocondrii. Mitocondriile sunt niște organele, organite celulare, sunt ca niște mici celule, chiar și au și structură, au perete dublu lipidic, deci exact ca și celulele, care în trecutul acum miliarde de ani au fost bacterii, deci erau doar bacterii, organisme unicelulare, și o parte din aceste bacterii, deci procariotele la originea vieții, au înghițit pe alte procariote, cele care au fost înghițite au devenit mitocondrii și s-a specializat munca. S-a specializat munca astfel încât mitocondriile au devenit responsabile cu producția de energie și celulele au putut astfel să crească, să organizeze, să apară eucariotele, celulele din organismele pluricelulare. Aceste mitocondrii s-au specializat atât de bine în a produce energie, iar ele își păstrează propriul lor ADN, deci au ADN propriu. Și ADN-ul mitocondrial. ADN-ul mitocondrial și le stau și la originea apariției sexualității, pentru că ADN-ul mitocondrial se transmite doar pe linie maternă. Deci ovulul păstrează toate mitocondriile sale, în schimb spermatozoidul când intră în ovul, mitocondriile spermatozoidului sunt distruse de către sistemul... Râdem, glumim, dar lăsăm mitocondriile afară. Așa. Deci cumva avem mai mult ADN per total de la mamă, pe linie maternă. De asta suntem probabil mai atașați de mamă. Însă aceste mitocondrii și acest ADN, el trebuie foarte bine protejat. El este destul de vulnerabil pentru că nu este atât de împachetat ca în cromozom, ca în ADN-ul nuclear. Și din această cauză, mitocondriile au un sistem foarte bun, să zic așa, de multiplicare. Ele se multiplică, se repară. În ce sens? Când se divid anumite celule, cumva o celulă are și mitocondrii mai bune și mai rele. Pe cele rele le duce într-o parte, pe cele bune le duce în altă parte și încearcă să replice numai cele bune. Da, iar cele care conțin mitocondrii rele suferă procesul de apoptoză, moarte celulară programată. Ei, când acest proces... Take one for the team. Exact, da. Acum, în cadrul acestei emisiuni interesante, vom, cei care sunt pe recepție, să-și ia și ceva de notat, pentru că voi veni și cu soluții practice. Avem niște suplimente care ne ajută să îmbunătățim activitatea mitocondriilor, dar mai întâi să spunem în ce fel sunt ele deteriorate. Deci odată le deteriorăm, le stricăm din cauza excesului de calorii, excesului de electroni, în raport cu consumul mic de ATP, la anumite, de exemplu în sistemul muscular. Noi nu avem, dacă suntem sedentari, o secundă, mai zi tu două. O vitamina D, o ceva. Păi nu suntem sedentari, cum să fim sedentari? Înțeles că mergem la sală. Da. Mitocondriile noastre în diversele țesuturi au un număr diferit. De exemplu, în celulele inimii avem câteva mii de mitocondrii, neuroni, mii de mitocondrii. În alte țesuturi cu activitate... Pe celulă? Adică per celulă, da. Per celulă. În alte celule cu activitate energetică mai redusă, de exemplu în piele, sunt câteva sute. Da? Sunt mai puține, în funcție de nivelul energetic. Acum, nivelul energetic al unei celule este variabil și în funcție de cât de mult este solicitată acea celulă. Însă, deci în anumite momente poate să crească numărul de mitocondrii per celulă, dacă celula este supra-solicitată, acel țesut, acel organ, da? Însă, dacă se depășește un anumit prag și celula este supra-solicitată, apare stresul oxidativ și mitocondriile se pierd, se distrug.
Și la un moment dat apare un dezechilibru și dacă numărul mitocondrilor scade pentru că nu se mai pot repara, pentru că el tot timpul sunt ca orice motor, dacă îl suprautilizez, motorul unei mașini, dacă mergi cu vaccinul supraturat, la un moment dat se strică. Așa e și cu aceste mitocondrii. Și se pierde capacitatea energetică a acelei celule. Să dăm un exemplu, de exemplu, sistemul nervos, da? Dacă noi supra-solicităm sistemul nervos o perioadă, deci dacă ne antrenăm creierul, el va funcționa bine, da? Din ce în ce mai bine, dar dacă îl supra-solicităm, va funciona din ce în ce mai prost. Și valabil pentru sistemul digestiv și pentru... Deci intervine stresul, nu? Pentru că stresul e o supra-solicitare. E supra-solicitare. Da, echilibru până la urmă este soluția, dar hai să vedem cum stimulăm să crească aceste, prin ce mecanisme. Marea majoritate a greutății noastre corporale este în masa musculară și în sistemul cardiovascular, acolo sunt cele mai multe celule implicate. Celelalte organe au mai... și ficatul, da? Ficatul e o uzină care are foarte multe mitocondrii per cel tot așa câteva mii. Trebuie să avem o activitate de genul un stimul. În cazul sportului, cel mai bun stimulator al mitocondrului este high intensity interval training, antrenamente scurte de intensitate mare care doar dau stimulul să corpul să-și facă mitocondrii, dar să nu supra-utilizăm, să facem sporturi de astea de anduranță prelungite, pentru că astea în final deteriorează. Se știe cam cât timp trebuie să faci, pentru că sunt sporturi, de exemplu, fartlecul, cred că îți mai povesteam despre care, în care ai sprinturi de 20 de secunde. Da. Cam cât timp îți trebuie ca să generezi? Hai să ne gândim așa. Dacă ducem și creăm un consum, o scădere a nivelului de oxigen la nivel celular, pentru că consum, da, produce energie și consum, și treci în zona anaerobă, e un stimul, dar dacă prelungești acea perioadă de anaeroboză, la un moment dat mitocondriile hai să vedem ATP-ul. ATP-ul este sunt bateriile, sunt ca niște acumulatori energetici. Este ATP-ul care se formează din ADP, se încarcă cu protonii pe care îi produce mitocondria. Da? Mitocondria produce protoni și electroni, electronii se leagă de oxigen și formează apa, iar protonii se leagă de ADP să formeze ATP-ul. Deci adenozin difosfat, doi fosfați are, doi, așa, mă rog, nu vreau să intru în detalii, mai adaugă un fosfat și urmează ATP, adenozin trifosfat. Deci avem ADP cu doi fosfați și ATP cu trei fosfați, da? Și se încarcă, se descarcă, da? ATP-ul se duce e acea baterie gata încărcată, da, să zicem așa, e o baterie, un acumulator plin. Se duce în organism, să creeze proteine, unei nevoi de energie, se descarcă, se formează iar în ADP. Adică lasă un fosfat și iar ADP-ul vine iar se încarcă în mitocondrie și se formează ATP. ATP, ATP și tot așa. Dacă noi, într-un anumit moment, nevoia energetică este mai mare decât poate acumulatorul să se încarce, vom folosi acele baterii pe jumătate pline. Da? Nu mai au timp să se încarce baterii. Cum e cu telefonul adică nostru? Cu doi fosfați. Nu avem timp să încărcăm telefonul full și îl luăm pe 50%, 60%. Ei, la un moment dat toată lumea știe că se strică. De ce se strică? Ce face corpul? Corpul are nevoie de ATP. Asta poate să folosească. Și atunci ia 2 ADP, da? Da. ADP cu ADP, din 2 ADP face un ATP și un AMP, monofosfat. Deci unul cu 3 și unul cu 1. Deci din 2 molecule de ADP care au 2 fosfați, face unul cu 3 și unul cu 1. Ăla cu 3 este folosit, însă ăla cu 1 este deteriorat și astfel scade numărul de acumulatori. Nici nu mai poate să-l încarce. Și mai, că l-a distrus, nu mai, și se pierd acumulatorii din organism și scade nivelul total, bazinul de ATP, deci capacitatea noastră de a produce energie, pentru că nu lăsăm bateriile să se încarce pe deplin. Cam asta e problema. Asta este problema stresului și asta afectează toate organele, toate sistemele, pentru că când ajungem peste un anumit prag pe termen lung, nivelul total de acumulator de ATP din organism scade, pentru că asta e mecanismul, e survival. Și într-o situație de urgență, decât să mori, mai bine mergi pe jumătate, dar de la jumătate ajungi la un sert, la un sert ajungi la o optime și la optime la o 16-ime și tot așa. În felul ăsta scade nivelul energetic la nivelul corpului. Cum restabilim nivelul de
ATP, de adenozin, așa, uite, e un supliment foarte bun, de riboza. Riboza e o... Să notăm. De, așa, riboza e un, o moleculă necesară în construcția ATP-ului. Și dacă ne-am epuizat sistemul, da, riboza o producem din glucoză, însă, dacă noi tot timpul suntem în stres, glucoza... pentru că nu mai avem mitocondrii suficiente, glucoza este dusă în sistemul anaerob de producere, de glicoliză anaerobă, adică producem energie fără mitocondrii, dacă avem mitocondrii, exact cum produc prin glucide. Prin fermentare, procesul de fermentare și nu de oxidare. Da? În acest proces de fermentare, cum fermentează mustul în butoi, da? E un proces care ne dă energie fără oxigen. Deci noi dacă nu respirăm, dacă nu avem sistemul vascular bine pus la punct, să aducem oxigenul la celule, corpul până la urmă trebuie să facă energie și atunci o face fără oxigen. Consumă foarte multă glucoză, da? De aici apare și cancerul, celule canceroase sunt celule care merg mult pe anaerobioză, în condiții de hipoxie, deci fără oxigen, și consumăm foarte mult zahăr. Corpul este motivat să producă mult zahăr pentru că, ca să intre în fermentare, pentru că nu are altă sursă. Da. Deci de asta și cererea de zahăr, pentru că nu suntem oxigenați. Nu respirăm, nu facem mișcare, mitocondriile sunt scăzute și apoi apar toate problemele metabolice. Deci, care toate se cheamă nachos. Tot, exact, da. Așa. Deci, aceste... glucoza, care ar trebui să producă și de riboză, fiind tot timpul consumată, pentru că e singura noastră sursă rapidă de energie, pentru că nu am restabilit reîncărcarea. Deci ca și cum am pune telefonul tot timpul, am stat cu telefonul în priză. De fapt, ca să facem analogia să înțeleagă toată lumea. În loc să avem bateria bună la telefon, da? El se descarcă foarte repede și stăm cu el mai mult în priză sau umblăm cu bateria de aia ca tot timpul să încărcăm. Asta înseamnă când suntem dependenți de glucoză, asta înseamnă că suntem dependenți de zahăr. Asta înseamnă că suntem în foarte mult stres, în cortizol, și cortizolul produce acest zahăr ca tot timpul să ne dea acolo, pentru că noi nu mai putem folosi grăsimile, nu mai putem folosi acizii grași. Acizii grași se ard în mitocondrii, acizii grași nu pot fi utilizați. Ca pe partea anaerobă, da. Exact, și noi dacă ne-am dezadaptat organismul de a utiliza acizii grași, noi vom depinde tot timpul de glucoză și tot timpul se va consuma. Că, de exemplu, postul intermitent are legătură cu mitocondrii, tot acolo ajungem. Deci tot acolo ajungem, dar nu există, deci trăgând linia așa prin toate... Stai puțin, de riboza asta se... Da, se poate cumpăra 5 grame pe zi, chiar și înainte de un antrenament sau înainte de o situație în care anticipăm un efort susținut, fie mental, fie fizic. Deci încă o dată, de riboza crește ATP-ul. De riboza, da, crește nivelul de ATP, pentru că e ceea ce s-a pierdut prin supra-solicitare. Da, dacă o luăm fără să facem sport și fără să consumăm ATP-ul, nu rămân... Oricum suntem într-un deficit cronic, pentru că noi, toată populația planetei, suntem într-un stres cronic și atunci ne-am supra epuizat, așa. O altă componentă foarte importantă a mitocondriei este coenzima Q10. Da? Ea e implicată în lanțul de transfer al electronilor. Deci în această mașinărie, care acolo sunt în chimbând ca un ceas elvețian, mitocondria, da? Tot rotițele alea sunt foarte bine puse la punct, dar calitatea sistemului e dată de nivelul cel mai slab, acelui mai slab component. Da? Deci sistemul nu poate funcționa dacă o echipă de fotbal, da? Dacă portarul e varză, poate să fie atacanții să dea 10 goluri. Dacă portarul primește 11, a pierdut echipa. Așa e și aici. Deci coenzima Q10 ajută transferul de electroni. Deci coenzima Q10 este atacată de foarte multe medicamente din cardiologie, cum ar fi statinele, cum ar fi beta-blocantele. Deci foarte multe medicamente atacă mitocondria și organismele astea oficiale încă nu iau în calcul efectul medicamentelor asupra mitocondriilor. Deci acest lucru nu este reglementat. Deci beta-blocantele atacă statinele. Mitocondriile? Da, deci acest lucru încă nu este reglementat, încă nu este pus în protocoale oficiale să vadă cât efect negativ au medicamentele. Propanolul, de exemplu, nu? E beta-blocant. Da. Deci toate lucrurile astea ne atacă. De-aia oamenii care iau, eu asta spun, domnule, medicamentele din cardiologie blegesc organismul, și asta am observat în toată cariera mea, oamenii sunt blegi, n-au energie, le este modificat metabolismul pentru că sunt modificate arderile la nivelul mitocondrial. Și asta este un efect care, mă rog, e cunoscut de ceva timp. Oamenii îl simt, că nu se
simt bine de la asta, dar nu știu de ce. Uite, ăsta este răspunsul. Ce ar trebui să facă oamenii în sensul ăsta? Să schimbe stilul de viață, să-și ia sănătatea în propriile mâini, să facă așa și să ia și coenzima Q10. Coenzima Q10 se găsește în organe, în acele organe care au nevoie de energie, în ficat, în inimă, în pipă, ce putem mânca noi de la un animal. Dar și în pastile. Și în pastile, bineînțeles. Funcționează? Funcționează, bineînțeles, că e o moleculă, da. Și luate când pastilele de Q10? Cam, uite, așa general, pentru 100-150 de miligrame ar fi o doză ok. Se pot, în cazuri de boli foarte grave, care presupun un nivel energetic, care e nevoie de un nivel energetic mai mare, pentru că e o deteriorare mai mare, se poate merge până la doze de 300 de miligrame sau 600 de miligrame de coenzima Q10. L-carnitina este o moleculă care introduce acizii grași în mitocondrie, pentru că acizii grași, cum am spus, ei de fapt, dacă nu avem suficient L-carnitină în organism, nu putem să utilizăm aceste acizi grași, nu pot fi arși. Ei sunt acolo în plasmă, în citoplasmă, da, în interiorul celulei. Și dacă se acumulează, produc oxidare și distrug mitocondriile. Ei trebuie introduși în mitocondrie să fie ei utilizați, deci să fie arși. Păi stai puțin, și fără nu intră deloc? Păi nu, fără, oricum produce L-carnitină. Produce, însă orice sistem are un anumit se consumă și se repară. Dar dacă aceste mecanisme sunt date peste cap, la un moment dat apare un dezechilibru. Și L-carnitina se știe că ajută la arderea grăsimilor, dar de ce arde și ajută și la slăbire, pentru cei care vor să mai și slăbească, să-și activeze mecanismul ăsta. O doză de 500-1000 de miligrame sau 2000 de miligrame, cam pe acolo, crește nivelul energetic, pentru că ne ajută să ardem mai mulți acizi grași și în felul ăsta decolmatăm celula de acei acizi grași care se acumulează și nu pot fi arși. Deci foarte mulți oameni au celule supra-pline de acizi grași, pentru că acest... Oamenii sunt dezadaptați în a arde grăsimi pentru că mănâncă tot timpul glucoză și zaharul și carbohidrați și așa, și atunci cumva îi dăm un boost organismului să poată utiliza și acest tip de combustibil. Magneziu. Da, 80% din populație este deficitară în magneziu, pentru că magneziu e legat de ATP. Deci ATP-ul nostru de fapt e un magneziu ATP. Tot magneziul nostru din corpul nostru e legat de ATP. Okay. Și noi dacă ne pierdem ATP-ul prin mecanismul pe care l-am spus mai devreme, pierdem și magneziu. Și nu consumăm suficiente alimente bogate în magneziu, cum ar fi tot ce e verde, nucile, semințele. Și odată magneziu se pierde foarte mult în sistemul nervos. Suntem foarte stresați și efectiv nu poate fi captat în sistemul digestiv. Sistemul digestiv alterat și din cauza normal, din cauza stresului, nu putem absorbi bine magneziu. Și atunci un supliment cu magneziu, 500 de miligrame, o dată sau de două ori pe zi, face minuni, sau și mai bine... O rotat sau ce? Sunt mai multe tipuri de magneziu în funcție de de nevoi. Da? De exemplu, cei care sunt constipați pot să folosească citrat de magneziu. Sau, că nu, adică nu e așa de asimilabil. Nu e, depinde. Acum, orotatul de magneziu e bun, sunt mai multe. Pot să recomand foarte cel mai scurt. Cel mai bun, uleiul de magneziu prin piele. Cel 5 mai lei, cred că e o pungă întreagă de clorură de magneziu, o pui în apă, fierbe apa, pui clorura, sau volum la volum, 1-1 și sau și mai bine spray. o baie seara cu sărul de magneziu. Da, n-ai totdeauna timpul și așa, dar un spray cu magneziu și dai 10 fâsuri absolut... Asta folosesc și eu destul de des. Drojdia nutritivă, drojdia, ce pulbere de drojdie nutritivă, inactivă, 2-3 linguri pe zi, conțin vitaminele din grupul B. Toate vitaminele grupul B sunt implicate la nivelul mitocondriei, da? Deci B1, B3, B6. De ce îngrașă B-urile?
Ce anume? Beurile îngrașă. Păi îngrașă pe, ne produc mai multă energie, energie, da? Da, da, da. Dar îngrașă pentru că nu folosim acea energie. A, e, da. M&M-ul are implicații la nivel mitocondrial, da, sau numai la... Da, da, nicotinamida mononucleotida e o componentă de bază și acum face David Sinclair, Sinclair, da, reclamă la asta. El ia în fiecare zi, așa a zis, eu încă n-am apucat. Așa, mai este o, tot o componentă foarte interesantă, PPQ, care e conținută în ciocolata neagră. O ciocolată neagră cu 85-90% cacao ajută mitocondriile. Ce să zic, noi avem un deficit foarte mare de minerale în organism. Acum, ca să facem un disclaimer, majoritatea avem. Pentru că eu sugerez oricine vrea să ia suplimente să-și facă întâi un blood work, să vadă pe unde stă nivelul. Și da și nu, pentru că blood work-ul în sânge, în sânge nu avem. Nu-ți arată tot. Trebuie să vezi intercelular. Da, dar cum te simți? Poți să faci și pe... pe... Na, da, sub supravegherea unui doctor, să spunem așa. Hai că suntem cu CNA-ul pe cap, ok, sub supravegherea unui doctor care ne trimite la antiinflamatorii și la medicamente care ne atacă mitocondriile. Deci chiar e o listă foarte mare. Cine este interesat de energia lui celular, să dea un simplu, să-și facă un research, să vadă câte medicamente atacă nivelul energetic de bază. Da? Acum, medicina convențională încă n-a ajuns în interiorul celulei. Da, da? Asta este un domeniu foarte nou. Da, un tărâm așa încă neexplorat, dar va fi. Mitocondria și energia celulară va fi ca topic de mare, va fi noua modă, să zicem așa, în medicină pentru tratarea o mare majoritate a afecțiunilor cardiovasculare, diabet, boli inflamatorii și așa mai departe. Deci noi avem, ca să reparăm organismul, avem nevoie de energie și acolo, acolo trebuie insistat. Îți scriam o rețetă acum. Da. Mitocondriile astea comunică foarte bine cu microbiomul nostru, pentru că sunt verișoari. Mitocondriile sunt verișoare bacterii, cu bacteriile, da? Și bacteriile noastre din intestin transmit niște molecule, produc niște molecule care ajung la mitocondrii și le activează. Deci dacă nu avem microbiomul sănătos și din cauza medicamentelor, a antibioticelor, a îndulcitorilor artificiali, a monoglutamatului, a tot ceea ce ne strică microbiomul, că am avut și emisiune și am discutat pe larg pe tema asta, atunci și aceste mitocondrii nu primesc semnale și ele se deteriorează. Deci, până la urmă, sănătatea asta este holistică. Nu putem să acționăm doar într-un singur punct, trebuie să umblăm pe toate canalele. De ce postul negru, intermitent, făcut intermitent, variabil, în funcție de fiecare, și nu o să iau acum, iar cine e interesat să intre pe canalul meu de YouTube, că am vorbit în lung și lat despre postul intermitent, el de fapt oprește, deci acest lanț de, deci când vine combustibilul, că e glucoză, zahăr sau grăsime, el produce electroni și protoni. Okay. Electronii se leagă de oxigen să elibereze apa, H2O, da, iar protonii se leagă de ADP și să producă ATP. Mă rog, e un mecanism mai complex. Da. Așa. În momentul în care noi bombardăm cu electroni, cu calorii, cu mâncare acolo, așa, și acei electroni nu ajung pe lanț și nu avem oxigen să se lege de apă, da? Rămân liberi. Ei rămân liberi și creează stres oxidativ și deteriorează celelalte molecule din jurul mitocondriei, din mitocondrie, deteriorează acele proteine, le strică și atacă ADN-ul mitocondrial. Da? Okay. Și distrug mitocondriile. Deci de asta noi trebuie să punem o pauză în aportul de combustibil ca să lăsăm acei electroni să aibă un flow. Pe măsură... Unde se duc? Dacă nu se duc în oxigen, se duc peroxizi. Deci produc
radicali liberi. Uh-huh. Și acei radicali liberi, ca un efect de domino, atacă tot ce este în jur. Da? Și mitocondriile se distrug, se pierd, uh-huh, se deteriorează, le scade capacitatea, mor, corpul ce face? Începe să le... Că nu murim deodată, asta e... Începe alte procese de apărare. Corpul totuși se apără și atunci ce face? El cumva le dă deoparte pe astea uzate, care mai sunt eficiente, și încearcă să le multiplice doar pe alea bune. Da. Da? O perioadă merge așa. Deci încă ai energie, încă te simți bine. Analizele sunt bune, că mergem să facem analize. Ce analize să facem? Că nu o să-ți spună cum faceam analize în mitocondrie, nu. Da. Așa. Există chiar analize mitocondriale? Să știi că am ce număr ai? Nu știu dacă... Ba da, studii de laborator, evident că există, că știința e... Dar nu sunt accesibile pentru noi toți. Deci cumva mai facem curat prin cămară, mai adunăm pe alea bune, le multiplicăm pe alea bune, dar ușor, pe măsură ce și aștia tot atacăm, le atacăm, ADN-ul lor se distruge nici în ce în ce mai mult și ăsta este procesul de îmbătrânire. Îmbătrânirea este, de fapt, incapacitatea noastră de a produce suficientă energie. Dacă luăm o celulă de la o persoană de 70 de ani și una de la 20 de ani, proteinele de acea celulă sunt cam la fel ca și când se formează o celulă nouă, dacă și persoana de 70 de ani își formează celulele noi. Problema e că capacitatea unei persoane mai în vârstă de a produce celulele noi și de a se multiplica scade, mm-hmm, pentru că nu mai au suficientă energie. Dar proteinele sunt la fel, membrana celulară... Deci mai numărul diferă. Da, structura moleculară e la fel. Uh-huh. Noi nu avem alt fel de celule. Ele, numai că sunt au o cantitate mai mică de proteine sau proteine mai deteriorate. Cumva noi putem să prelungim viața și sănătatea având grijă de nivelul energetic. Știu că și substanțele, citesc acum o carte Brain Energy foarte bună și acolo se sugerează, m-am uitat eu repede înainte așa, că și substanțele astea, alcoolul, droguri, atacă direct mitocondria. Da, păi orice, nimic nu-i bun sau rău în sine, contează calitatea, cantitatea, frecvența și contextul. Aceste mici atacuri stimulează în primă fază, dacă sunt mici, producția de mitocondrii. Adică niște otrăvuri așa mici. Sunt stres hormetic. Sunt un stres și atunci corpul zice, oh, vine stresul, să mă pregătesc pentru să produc mai multă energie, să decontaminez acel stres, acel poluant, acea toxină. Și inițial e stimulat, da? Producția de mitocondrii e stimulată de hipoxie, de lipsa de oxigen într-o doză mică. De-aia high intensity interval training, de-aia antrenamente intense care scad brusc nivelul de oxigen de la nivelul mușchilor. Pornește, trimite electroni. Însă dacă respectiva situație se prelungește foarte, foarte mult, ele nu se mai pot reface și se distrug. Adică distrucția trebuie să fie non-fatală. Că să fie pentru celule. Pentru celule. Să fie acolo într-o doză cât să le stimuleze, dar nu atât de prelungită încât să nu-și mai poată reveni din lovitură. Vorbeam mai devreme că s-a descoperit că mitocondriile au, pe membrana lor, au receptori care țin de sistemul canabinoidului. Deci... Noi avem, da, pentru că toate bacteriile, toate celulele, tot, au receptori pentru lucruri bune și pentru lucruri rele. Și aceste, toate celulele din toate organismele, toate organele, toate sistemele au senzori pentru să ne apropiem, pentru semnal, să ne apropiem de ceva benefic și să ne îndepărtăm de ceva, de ceva nociv. Acum, ce este benefic și ce este nociv, iar e relativ. Și, cum am spus, unele substanțe au un efect benefic pe termen scurt și dacă ne limităm la asta, e ok. Însă, excesul creează efecte adverse. Deci, acum, moderația, echilibru, fiecare om trebuie să-l simtă, să-l trăiască, să-l experimenteze. Dacă exagerează într-o direcție, să-și dea seama că a exagerat, să ducă în direcția cealaltă și să ajungă la echilibru. Mm-hmm. Până la urmă, uite, un stres hormetic foarte bun pe care îl practic și care ajută, pe lângă high intensity interval training, dușul cu apă rece. Dușul rece, da. Și acum, dușul cu apă rece, nu neapărat băile alea cu gheață prelungite, cum le face Wim Hof, pentru că Wim Hof are îmbătrânire precoce, din punctul meu de vedere, se vede pe țesutul. Am mai vorbit de asta, pentru că are stres oxidativ prelungit, pentru că și-a supra-solicitat aceste mecanisme.
acum fiecare își găsește echilibrul său. Eu, spre exemplu, fac în fiecare dimineață câte un duș cu apă rece, cam 2 minute sub apă rece, mai dau cu apă caldă, mai dau cu apă rece, o saună fierbinte iar ajută în chestia asta. Alternarea, eu îi zic fitness arterial, când alternezi vazodilatația cu vazoconstricția, mărești capacitatea corpului de a răspunde mai repede la stimuli, la schimbările variabile din mediu, și crește capacitatea lui de a produce oxid nitric, care e vazodilatator, care aduce mai mult oxigen în sânge, aduce mai mult oxigen la mitocondrii, și acel sânge, oxigen, și acel oxigen reușește să capteze electronii care sunt în exces acolo. Deci un duș cu apă rece, un high intensity interval training, un post intermitent, somnul regenerativ, nici nu se pune în discuție, da? Ei, toate elementele astea sunt cele de bază pentru restabilirea funcției energetice, pe lângă, mai luăm și o deriboză, mai luăm o coenzima Q10, mai luăm L-carnitină, mai luăm, avem grijă cu magneziu, cu NMN-ul și alte PPQ și așa. Astea toate vin să ajute, dar nu sunt soluția primară. Soluția primară este postul intermitent, sportul high intensity interval și sportul cu greutăți. Dar resistance training. Resistance training, pentru că când supui corpul la o asemenea, îi dai semnal că trebuie să producă mai multă energie pentru o situație viitoare. Avem de treabă, da. Dar perioada de refacere iar e la fel de importantă. Nu merge să facem fiecare zi, este? Nu fac în fiecare zi, iar cei mai longevivi oameni, dacă ne uităm în Blue Zones, sunt cei care au făcut sport cu moderație, pentru că dacă faci în fiecare zi sport, e ca și cum ai fi vânător incompetent. Te duci în fiecare zi la vânătoare că n-ai fost competent să vânezi ieri o căprioară, ca să ajungă mâncarea pentru o săptămână, nu pentru... Dacă te duci în fiecare zi și te uzezi în fiecare zi, transmiți... Păi, sportul în sine e un stres. Deci tu când faci sport, crește adrenalina. Păi nu, dacă ești tot timpul și se consumă acetilcolină din sistem. Eu, de exemplu, dacă îmi fac un antrenament... Nu mai zi de fumat încă o dată, te rog. Acetilcolina. Dacă fac un antrenament mai puternic, să zicem, în prima parte a zilei, și îmi propun să lucrez ceva pe seară, să zicem, nu mai am energie, pentru că acetilcolina e utilă și în funcția neuronală. Pentru atenție, vrei să citești ceva, vrei să lucrezi la un articol sau așa, dar dacă te-ai epuizat în fizic, nu prea mai merge, nu mai ai chef, nu ai cum să te concentrezi. Dr. Cezar, 9:50 4 sori, trebuie să intrăm în publicitate. Mulțumesc foarte mult, sunt absolut sigur că o să mai vorbim de mitocondrică. Și eu am toată viața. Am un feeling, acolo e ceva. Bine, mulțumim foarte mult, 9:54.